Salutare! Acum vom juca un Drame Soccer 2016. Deocamdată nu jucăm multiplayer, vom juca normal cu o echipă, să vedem ce iese. Bun. Dăm să trecem de astea. Așa. Să vedem. FC Steaua bate. Acum. Noi suntem cei albaștri. Să și vedem. Bun. Centrăm, da, nu ne ieși fața. Și s-a dus. Și pasăm cam tare. A ieșit portarul lor și noi. Da. Ne-am aruncat prea târziu. Preluat balonul și am dat-o afară din nou. Incredibil. Preluat balonul. Mingea. Pasăm. Lung. Cam lung. Și să sperăm că nu o să fie gol. Am luat preluat mingea. Perfect. Centrăm. Și da. Se pare că e la noi, da. N-am văzut bine. Să dăm așa o pasă. Pasă. Da. Ne-a luat mingea. Nu-i bine? Și să vedem acum. Presiune mare. Gol! Incredibil. Incredibil, ce gol frumos. Chiar dacă este un joc, e o pasiune. Cui îi place fotbalul știe de ce. Incredibil, gol frumos. Într-adevăr. Să încercăm să-i depășim. Să le luăm fața, să mai dăm un gol și poate. Da. Sper să nu dea ei gol. Aici. Nu am greșit. Acum să vedem ce. Acum. Și am reușit să luăm mingea. Spectaculos. Ne ducem în fața, atacăm și nu se poate. Ce frumos a apărat nenorocitul, criminalul. În centrale mai avem un minut de prelungire, prima repriză și la mingea. Nu o să reușim să dăm gol într-un minut. Da, exact credeam. Puteam să reușim, dar în fine. Aici am greșit, să vedea. Trebuia să dăm mai pe mijloc. Mai bine și... Adineaua s-a văzut și antrenorii echipelor. Și s-a terminat prima repriză. Dăm pe Rusem și vom să continuăm meciul. Terminăm. Și minge la noi. Acum pasăm. Am pasat mingea repede. Să ducă unul în față. Ar fi ideal, da. Și capitanul echipei încearcă să preia mingea cu viteză. Extraordinar, a reușit. Incredibil. E fenomenal jucătorul ăla, de-aia l-am pus și capitan. Pasăm, da, prea lung. A, prins mingea. Da, incredibil. Incredibil și ciudat. Acum se deplasează foarte repede, dar abună mingea noi. Încercăm să ajungem să mai dăm un gol, dacă nu reușim chiar este... Da, m-am oprit. Este chiar enervant.
Bun. Deja m-am enervat. Oricum, trebuie să preluăm. Am preluat mingea, am pasat-o în față, am ridicat-o, am pasat la celălalt jucător care e pe mijloc și e prins între atâția. Bun, perfect, am pasat și acum, acum. Extraordinar, extraordinar. Ne-a faultat aici. Să vedem. Bun, și acum să sperăm că reușim golul. Gol! Extraordinar! Am reușit să dăm gol. Momentul acesta este 2-0 pentru noi. 2-0 pentru noi. Extraordinar. Chiar este un joc care recomand. Drummy Soccer 2016. Există și versiunea 2015. Recomand versiunea mai nouă pentru că puteți juca și multiplayer. Și acum încercăm să dăm al treilea gol, dar ne-a faultat. Da. Pare că portarul lor, da, a fost hands acolo, portarul lor a fost hands, se vede. Și nu se poate. Ce ratare, am apăsat pe un buton greșit. Am așteptat prea mult și a tras singur, am așteptat prea mult timp. Un minut de prelungire, se pare că se va termina meciul. 2-0 pentru noi. Nu, da, exact cum credeam. 2-0. Deci, vă mulțumesc că v-ați uitat la mine. O să mai filmez și să sperăm că v-a plăcut. Aici se va arăta și tabelele. Am primit banii. Și se pare că sunt în... Da, deci mai am 3 meciuri și intru în cupă. Bun, deci vă mulțumesc că m-ați urmărit. O zi plăcută în continuare.